Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest episod este unul probabil dintre cele mai așteptate pentru că vom afla trenduri, vom afla curiozități și poate chiar noutăți din punct de vedere a tehnologiei. Alături de mine o am pe Aneta Pleșa, Industry Manager la Google România. Înainte de a începe, vreau să vă spun că acest podcast este inspirat de programul Deschidem Vinul Românesc, program național dedicat vinurilor și producătorilor din România. Deschidem Vinul Românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Aneta, bine ai venit la podcastul nostru și mă bucur tare mult că e și o pasionată de vinuri. Nu este așa? Așa este, mulțumesc pentru invitație. Chiar am puține emoții pentru că e un lucru destul de diferit față de ce fac eu în general. Sunt taxată foarte mult pe zona de advertising, dar da, pentru că sunt pasionată de vin, am acceptat cu plăcere invitația și mă bucur că te-am cunoscut în persoană. E atât de frumos ceea ce faci, cel puțin așa se vede din afară. Și sper să avem o discuție interesantă astăzi. Cu siguranță va fi, așa cum îți spuneam înainte să începem, foarte mulți și iubitori, și proprietari de crame, și persoane care lucrează în industrie abia așteptau să iasă episodul pe care noi îl înregistrăm în acest moment. Prima curiozitate sau primul lucru care îți vine în minte când te gândești la Google și la trenduri, ce caută lumea pe Google? În mod deosebit atunci când vine vorba de vinuri. Ce caută? Asta m-am întrebat și eu. Eu eram convinsă că în România se bea, asta bine poți să-mi confirmi și tu, că se bea foarte mult vin alb și am avut curiozitatea să văd că cele mai multe căutări sunt pentru vin spumant, șampanie, prosecco. Dacă le luăm pe toate la un loc, obținem cel mai mare volum de căutări în comparație cu celelalte tipuri de vin. Și am văzut că se caută foarte mult șampanie, probabil e o chestiune moștenită, spunem șampanie la orice are bule. Se caută, de exemplu, șampanie Zarea, șampanie în tot mai multe forme și Prosecco are o evoluție foarte rapidă în ultimii ani și este căutat foarte general, fără asocieri cu diverse branduri. Și alb, roșu sau roze? Aici avem vinul roșu, prima dată, după care vinul alb, după care vinul roze. Și ceea ce este comun la toate cele trei este faptul că există niște vârfuri de interes în aprilie, probabil cu Paștele, în septembrie, aici probabil cu noua recoltă. Sau, da, noua recoltă și ne-am întors după vacanțele fiecăruia, da. Și probabil vrem să verificăm ce am consumat, dacă am consumat bine sau poate e legată și de diete, ne reîntoarcem la activitatea de zi cu zi, de după vacanțele de vară. Exact. Și face sens. Dar de sărbătorile de iarnă? De sărbătorile de iarnă avem cel mai mare spike și aici există toate tipurile de vin. Sunt cele mai mari în decembrie, inclusiv cramele, dacă ne uităm la căutările după crame. Printre cramele cu cea mai bună prezență în mediul online, poți să-mi spui câteva? Există, fără să supărăm pe careva. Sunt curioasă eu. Primează foarte mult mărimea cramei și vechimea ei. Noi, din ce am văzut în ultimii 5 ani, la nivel de căutări, am fost o piață dominată, ca să zic așa, de Jidvei, dar un parcurs foarte interesant l-a avut crama Purcari, care a fost tot timpul pe locul 2 în căutări, dar a crescut foarte mult și anul 2021, în decembrie, chiar e prima dată când a ajuns nivelul de căutări de la Jidvei. După care a scăzut un pic, iar din octombrie anul trecut, deci deja vorbim de 5 luni aproape, este cea mai căutată cramă din România. Mi se pare un exemplu relevant pentru că eu mi-amintesc când au început ei să comunice pe piața din România. Eu cred că la momentul acela nici nu știam că Purcari este din Republică și nu din Moldova. Mi-amintesc reclama aceea cu fetele în vie, știu că am văzut-o pe TV, știu că am văzut-o sigur și pe YouTube
Și de atunci cumva am remarcat cum s-a creat și s-a consolidat percepția cramei respective. Chiar și acum, dacă te duci la un party sau te duci într-o vizită, foarte multă lume o să spună să cumpărăm umpurcari. Contează foarte mult să comunici în industria asta, mai ales că pe site-ul tău sunt peste 500 de crame, doar în România. Nu mai vorbim de vinul care este importat. Vreau să te întreb, ce ar trebui să facă o cramă ca să ajungă nu doar, așa cum povesteai mai devreme, că sunt fie jidvei, fie purcari, dar o cramă care vrea să fie mai vizibilă, care vrea să se promoveze astfel încât să ajungă cât mai aproape de consumatorii vinurilor actuali și potențiali. Din exemplu pe care l-am dat, am văzut cât contează să fii cunoscut și să fii vizibil și aș spune întâi ca toate cramele să fie ușor accesibile ca nivel de informație celor care îi caută în primul rând și aici nu mă refer doar la un website pe care intri sau nu intri, pentru că dacă nu știi respectiva cramă, nu o să te duci neapărat să intri pe site-ul respectiv. Un mod de a găsi foarte ușor crame noi este în Google Earth, Google Maps. De câțiva ani am început să merg să vizitez diverse crame, pentru că îmi place tipul ăsta de turism. V-am zis că e pasionată de vinuri, deci iată, ai nimerit bine. Și de obicei, cumva îți alegi probabil destinația în funcție de unde te duci în weekendul ăla sau poate să fie undeva mai aproape. Și dacă te duci pe Google Maps și cauți cramă, o să vezi toate cramele dintr-o zonă anume. Ce am făcut eu a fost să mă uit la fiecare, să mă uit la poze, să mă uit la video, pentru că poți să ai și secțiune video acolo, și la toate informațiile pe care crama respectivă le are, inclusiv servicii, dacă există restaurant, dacă există cazare. M-am uitat astăzi pentru că am văzut un podcast recent de-al tău cu crama Apogeum și am căutat-o pe Google Maps și am văzut că ei au inclusiv un eveniment pus acolo care se va întâmpla undeva în iunie. Ai toate detaliile, inclusiv preț și soiurile de vin. Și poți, inclusiv în zona asta de evenimente, să te duci ca oamenii să știe exact ce ai tu de oferit. Este un instrument gratuit, avem și un manual de utilizare pe care îl poți pune și tu pe site, pentru bănuiesc că lumea în primul rând o să vină la tine pe site ca să vadă ce poate face. Te opresc un pic. Deci, manual, cum să-ți construiești, cum să-ți creezi profil pe Google Maps în cazul în care ești o cramă la început de drum sau o cramă care încă nu a luat în considerare un astfel de instrument. winesofromania.com, îl găsiți acest manual, chiar în homepage o să fie accesibil, astfel încât un instrument gratuit pe care Google îl pune la dispoziție poate să fie de folos atât producătorilor cât mai în consumatorilor care doresc să exploreze o zonă anume, un producător anume sau experiențe, evenimente la crame. Inclusiv în zona asta de Google Maps, căutările au crescut pentru că începem să ne plimbăm mai mult și destinațiile interne sunt din ce în ce mai căutate, probabil până undeva spre vară, dar și în timpul verii. Ce mai pot să facă cramele? Pentru că zona asta de prezență online se adresează celor care deja cunoaștem foarte bine, suntem iubitori, avem acest mindset de a cunoaște o cramă nouă sau un soi de vin, o sticlă de vin nouă. Dar ce facem? Pentru că eu estimez așa din datele noastre că nu suntem mai mult de câteva sute de mii, până în 500 de mii clar. Aș putea să spun un public activ în zona asta de vin. Consumatori de vin cu siguranță că sunt mult mai mulți și atunci s-ar putea să fie foarte greu pentru unele crame, pentru cramele mai mici. Și atunci poți să te duci către alte două tipuri de audiențe pe care eu le văd. Odată cei care consumă vin, dar nu li s-a deschis încă inima atât de tare pentru vin ca să cunoască mai mult. Și ar mai fi zona de oameni tineri. Și aici e o chestiune cumva și personală pe care am observat-o foarte des. Văd tineri, în special în weekend, când pleacă din magazin cu o sticlă de tărie de peste 40 de grade, eventual un energizant sau, nu știu, o sticlă colorată maro care nu știi cum a fost făcută și nu știi ce are în ea. De ce nu am văzut deloc tineri de 25 de ani care se duc la party-uri cu o sticlă de vin? Cred că lucrul ăsta ar trebui făcut deja, pentru că cumva în marketing întotdeauna te ocupi și de publicul care ți intră cumva în categorie. Poți foarte ușor să faci lucrul ăsta prin conținut video. YouTube este o platformă cu atât de mult conținut, chiar am căutat și astăzi, am căutat cramă și
Primele videouri sunt ale tale. Bravo! Mă bucur tare! Exact, felicitări! Felicitări! E bucur. foarte bine, tu ești, să zicem, primul pas prin care oamenii pot cunoaște o cramă nouă, dar după aceea, pasul următor ar fi ca respectivii să-și construiască în continuare imaginea, pot să-și facă și un canal de YouTube, pot să aibă acolo un conținut mai lung sau chiar și în formă scurtă, în forma asta de shorts, care este ușor accesibil și poate să ajungă foarte ușor. Și dacă există și un bugețel de marketing, poți să ajungi, de exemplu, nu știu, pe YouTube cu un video în care să-ți prezinți povestea, că e foarte mult despre poveste când vine vorba de vin, cu 1000 de lei poți să ajungi la 250.000 de oameni. Și din targetare, cum îi spunem noi, poți să-ți filtrezi foarte bine profilul, astfel încât să te duci la cei care contează pentru tine. Și, în primul rând, să te faci vizibil, auzit și apoi, ușor, ușor, în timp să se întâmple apropierea asta mai mare. Care ar trebui să fie durata optimă a unui video din punctul tău de vedere, astfel încât să ajungi la cele 250.000 de vizualizări cu 1000 de lei? Îmi place foarte mult exemplul pe care l-ai dat. Da, m-am gândit să fie ceva simplu și care să se potrivească mai multora. Aș merge pe cumva un conținut mai degrabă mai multe videouri mai scurte decât un video de 10 minute. Prezinți mai multe aspecte sau mai multe zone ale cramei în videouri de sub un minut, să spunem. Shorts-urile. Și atunci și shorts-urile, da, shorts-urile care o să merg foarte bine și organic. Tu ești în zona asta? Și. Da, perfect. Da. Perfect. Și avem și shorts-uri, avem și podcasturile care sunt de aproximativ 20 de minute. Da. În funcție de publicul pe care îl targetăm. Exact. Dar dacă ar fi să vorbim de trenduri, în sensul că peste 5 ani de zile, peste 3 ani de zile, ce crezi că va căuta? Asta știm ce caută, dar ce crezi că vor căuta iubitorii de vinuri sau potențial iubitori de vinuri în Google? Acum ar trebui să-mi activez AI-ul ca să pot să am o zonă din asta de predicție. Din ce am văzut din căutări, se caută destul de general, adică la soiuri de vin se caută soi de vin. Care crezi că este cel mai căutat soi de vin? Cu siguranță nu este unul autohton, cu siguranță o fi unul internațional. Sauvignon, Merlot, Cabernet. Așa am crezut și eu. Cred că merită să ciocnim, pentru că este fetească neagră. Bravo! Înseamnă că ne-am făcut bine treaba. Și eu m-am bucurat foarte tare când am văzut că feteasca neagră este pe primul loc, după care vine Cabernet, după care vine Chardonnay, după care vine Merlot, Deci, da. și după care vine fetească regală. Și în care interval de timp aproximativ? Am luat ultimul an ca să prindem toate sezonalitățile din timpul anului. Deci, practic, momentan, situația asta Deci este. fetească neagră. Fetească neagră este cel mai căutat soi. Aici avem fetească neagră. Așa. Și un pic de Merlot. Bravo! Un roze fain din dealul mare. Nu știu dacă îți plac rozeurile sau nu. Sau ce zic trendurile în materie de roze? Îmi plac și exact că n-am discutat un pic despre roze. Rozeul, spre deosebire de alb și roșu, este cel mai uniform în timpul anului. Are și el un interes un pic mai mare în decembrie, că e decembrie, evident, dar el cumva, probabil, tocmai pentru că se consumă, nu ține foarte mult cont de temperatura de afară, să zicem. El este cel mai uniform. Este și cel mai mic, pentru că cumva e greu să-l izolezi și lumea caută. La roze nu poți să cauți soiuri foarte mult. Cauți vin roze. Și? Cauți vin roze și atunci probabil de asta și căutările sunt un pic mai micuțe decât alb și roșu. În oferta de vinuri văd din ce în ce mai multe vinuri roze, din ce în ce mai multe crabe, deci e clar că cerere există. Vedem un 20% creștere în căutări și pe vinul roze în căutările Google. Asta sună foarte, foarte bine și e de văzut sau cel puțin de apreciat și care este profilul consumatorului de roze, pentru că din punctul meu de vedere nu ne limităm doar la tineri sau la persoane, adică există o democratizare din punct de vedere a consumului de vin roze, alături de mâncare, fără mâncare, de sărbători, fără sărbători, la mare, la piscină. E foarte versatil. E foarte versatil și oferta producătorilor care au ales până la urmă să investească în vinurile roze, nu doar ca prezență, dar și ca și calitate și se vede. Și noi avem pe masă un roze acum. Iată, fără să vorbim nimic înainte. Cu atât mai mult. Deci mi-ai zis cum ar putea să se promoveze o cramă
să-și facă publicitate, să fie vizibil, să fie fie accesibil. să aibă conținut. Conținut video. Conținut video, Google Maps, conținut video care poate să fie și amplificat când există un bugețel de marketing. Mai este zona de export. Cred că în toate podcasturile tale cineva a pronunțat Așa este. acest cuvânt. Avem un instrument care se cheamă Market Finder, adică să-ți găsești piața de desfacere în extern. Îți alegi categoria din care activezi, îți pui și site-ul, se poate face și un raport prin care să vezi cât de pregătit ești ca să vinzi în altă țară și pe categoria respectivă observi interesul de căutare și cumva îți dă și o zonă de asta de oarecum de competiție, nivel demografic, accesibilitate de internet. Aneta, te opresc. Punctual. Ce ai de făcut? Intri pe Google și pui ce anume? Market Finder, și punem pe Google, Google Market Finder, da. Adică și pe să urmă găsești piața. Îți apar cele două instrumente. Odată este un fel de survey prin care poți să-ți testezi, să spunem, pregătirea pentru a fi exportator. Și al doilea tool este acesta de a vedea care piețe sunt mai bune pentru a deschide un business acolo. E un pas... De când este activ acesta? El este de câțiva ani în România, anul trecut l-am lansat în română. Iată. Și este un prim pas care îți dă o bază, cumva, pe care deci nu știi cât mă opresc să nu intru acum pe telefon și să caut Market Finder. Adică, da, eu sunt curioasă care e... Da. O să-l punem și pe acesta pe site. Avem un ghid, de fapt, cu toate instrumentele astea pentru afacerile mici și mijlocii. Fiți pe fază pe winesofromania.com, o să găsiți și acest Zona ghid. de analiză de date din site. Sunt mai multe instrumente, dar astea mi s-au părut cele mai importante cumva și primele de folosit. Căutate, adică e... Da. Inclusiv poți să-ți pui o alertă de a vedea conținut, se cheamă Google Alert. Uite, să vorbim despre... Folosești, nu? Da. Ți alegi fie brandul tău, fie categoria de vinuri și în momentul în care există conținut acolo să-ți apară direct pe e-mail. Ca să fii tot timpul, să știi tot timpul ce se discută și ce se întâmplă în industrie. Având în vedere că tu ai acolo globul magic, în materie de inovație și tehnologie, ce mai pregătiți? Ce mai urmează? Sau ce s-a făcut și n-a apărut în România încă, în afară de ceea ce ne-ai spus tu deja, nu știu. Toată lumea vorbește de AI acum. Acum 10 ani, nu știu, vorbeam de revoluția mobilului, acum vorbim de revoluția AI. Există un case foarte drăguț din Belgia. Un lanț de retail a avut un program cu un somelier celebru, îl cheamă Benoit. În perioada Crăciunului, Benoit se ducea în cel mai mare magazin și oferea un fel de consultanță pe vin în legătură cu mâncarea pe care o să o pregătești de Crăciun, cu preferințele tale și cu bugetul evident, îți recomanda un vin. Te întrerup un pic. Așa cum este Rodica și Andrei în Carrefour Băneasa și Corbeanca. Așa că Benoit pe versiunea românească, Rodica și Andrei. Rodica și din Andrei. Carrefour. Și apoi, evident, pasul următor, pentru că foarte multă lume voia să vorbească cu Benoit, pasul următor a fost să-și pună întrebarea cum am putea să facem asta scalabil, să o ducem în toate magazinele. Și, practic, a fost un fel de clonare virtuală a lui Benoit și așa a ieșit asistentul Benoit, care a fost făcut chiar în colaborare cu Google, cu soluția noastră de Google Assistant și cu soluția noastră tehnologică de cloud. L-au testat într-un magazin, după care l-au dus în toate magazinele printr-un device cu care, prin comandă vocală, vorbești și discuți cu Benoit, asistentul. Și pasul următor este să poți să beneficiezi de asta inclusiv online, adică în aplicație sau pe website. Foarte fain. Da, am mai văzut chiar recent o zonă, a fost, acum s-ar putea să fie un pic mai jos în interes, dar a fost foarte mult discutat anul trecut de NFTs. Există zona asta inclusiv în wine, în vin. Există o companie care se cheamă Wine Chain, care vinde în special vinuri rare, care pot să fie falsificate ușor și sunt și foarte scumpe. Și au deschis cumva NFTs pentru vin,
tu poți să-ți achiziționezi practic un vin foarte rar care nici n-a ieșit încă pe piață în forma acestui NFT, dar care are în spate o sticlă fizică. Și practic poți să faci schimbul între NFT și sticlă când vrei tu. E un alt exemplu prin care tehnologia poate practic să ajungă oriunde și foarte clasic, nu știu cât se întâmplă încă la noi, dar cred că suntem acolo. Poți să folosești tehnologia și în special zona asta de data, inclusiv în producție și în cultivare. Adică poți să strângi la un loc tot ce înseamnă date de sol, climă, din fiecare minut, din fiecare zi, date despre bobul de strugure, despre frunze și apoi să te duci inclusiv în zona de calitate a vinului. Fiind foarte multe date, îți trebuie în spate tehnologia asta și ea se cheamă în Google Cloud BigQuery, adică poate să-ți scoată din acele milioane de date, poate să scoată inclusiv zona de predicție și tu poți să te aștepți să ai o accesibilitate mult mai mare la ce vei reuși să faci practic din condițiile respective, sol, temperatură și așa mai departe, că știm că suntem foarte dependenți în industria asta. Te-aș întreba, Aneta, cum vezi sau cum ți-ar plăcea să vezi vinul românesc peste 5 ani de zile, să nu zic 10? Ție, Aneta. Deja mă pui cumva într-o postură în care aș și avea un cuvânt de spus aici. Îmi place deja că sunt din ce în ce mai multe crame. Îmi place că sunt foarte mulți tineri care au intrat în industria asta și aș vrea să continue lucrul ăsta. Și aș vrea să văd, cum am zis și mai devreme, aș vrea să văd publicul tânăr atras de vin și de vinul românesc. Nu cunosc foarte bine zona de export, dar am înțeles de la tine că este un mare loc, să spunem, de umplut acolo. Și aș vrea să văd, uite, apropo și de cum interacționăm cu vinul. Vinul care aduce oamenii la oaltă, punem povești foarte multe. Eu merg și la festivaluri. Și nu văd vinul acolo. Festivalurile sunt dominate de bere și tot de alcool de peste 40 de grade, să spunem. În ultimul timp am mai văzut câte un stand pe aici pe acolo, dar foarte rar. Cred că ar fi iarăși o zonă în care să vedem vinul mai des, să-l vedem cumva și în stradă sau în interacțiuni, nu doar într-un loc frumos ca ăsta sau în locurile care sunt dedicate vinului. Să iasă mai mult povestea vinului, să se ducă nu doar în zona noastră acestor pasionați de vin. Cu siguranță festivalurile Rowine, International Wine Festival of Romania, la care te-am și invitat în luna mai, este o sursă de inspirație pentru cei care organizează evenimente care nu sunt dedicate vinurilor și care iau în considerare un potențial extraordinar pe care vinul în mod deosebit îl are, cu atât mai mult dacă e și românesc, atunci când vine vorba de o audiență largă, așa cum se întâmplă în cazul festivalurilor. Dar cred că suntem pe drumul cel bun. Din ce în ce mai multe evenimente dedicate vinurilor. Rowine cred că este inclusiv un trendsetter din punctul ăsta de vedere, pentru că avem exclusiv vinuri premium de la producători faini, indiferent că sunt mici, mari, din România sau din afară, și care aduce la oaltă proprietarul de cramă cu consumatorul. Este fain, avem tehnologie, este indispensabil, mai ales atunci când distanța este mai mare, dar de fiecare dată când avem ocazia să avem față în față oamenii din spatele cramelor, este extraordinar. De-abia aștept să vin. Îți mulțumesc tare, tare mult, Aneta. Din păcate, timpul trece extraordinar de rapid în podcasturile noastre. Nu știu, cât timp ți se pare că a trecut? 9 minute, 9,5 minute. 30 de minute avem, așa că îți mulțumesc tare mult și sper că te-ai simțit bine și că o să mai vii în cadrul podcastului Wines of Romania, pentru că cu siguranță sunt multe curiozități și întrebări care nu au fost adresate și care merită să fie împărtășite. O să mai vii? Cu siguranță, da. De-abia am început, am deschis practic zona asta pentru mine și o să rămân acolo să vin cu vești proaspete. Vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania. Între timp, Aneta, sănătate, weekend fine, da, așa, da. Și să ne vedem pe la crame împreună. Exact, asta este obiectivul, crame noi și festivalul tău pe care îl organizezi. Bravo!